Bine, ați revenit la un nou videoclip de pe acest canal. Astăzi am revenit în forță cu încă un nou episod închis la domiciliu, alături de Andrei. Salut! Salut! Bun, Andrei, ce părere ai să o să ne uităm astăzi la ultimul episod de închis la domiciliu? O părere foarte bună. Bun, ne-a zis Andrei părerea lui. Hai să-i dăm drumul. Ultima zi în casă pentru Gheboaschi și Iulia. Ia Ajungi să în vedem. punctul ăsta în care se termină emisiunea și Hai vrei să să dăm o leac mai tare și... răstoare totul la 360 de grade, se răstoară totul la 360 de grade. Mă piși pe ea de emisiune, iau masa asta, o sparg, o dau direct în geam, mă piși pe toată casa, ești nebun? Păi că mai Le dăm mai tare, că trebuie mult capul mai mai tare. capul, mie mi-e de tine la revedere. Nu m-am așteptat niciodată să se ajungă acolo. Vezi cât de falsă e să moară frații mei, ești prea falsă. Nu înțeleg de ce. Vrei să faci de emisiune sau de ce? Că nu înțeleg de ce, dintr-o dată. Adică vrei să faci de emisiune sau ai văzut că... Trebuie să ne uităm la... O să ne uităm pe skipuri, adică nu o să ne uităm chiar la tot. Ce tu ai vrea să ne uităm la tot, adică ne-ar trebui să facem măcar două părți. Nu? Da, da. Adică ne ia cam prea mult, nimeni n-ar vrea să stăm la un episod, stăm 2 ori sau episodul are 50 de minute, plus ce mai vorbesc, plus cu pauze, ajuns chiar la o oră și jumate. N-ai să dăm drumul. Suntem la final și vrei să ieși în față cu ceva rău cum ai ieșit la bază sau? Ce-i drept? Da, contextul ăsta scoate tot ce este mai rău din tine. Nu fac și ori Suntem pentru la emisiune pentru calitatea nimic, dar te-am maximă. lăsat prea mult să mor. Hai să dăm maxim calitate, se vadă. Acum se setează calitatea. Moară tatăl meu. Păi când vede nevastă mea, ia să vadă nevastă mea că ți Dar nu, asta nu e calitate maxim. tu la mine, mă. Cum ar trebui să vadă nevastă Da, eu dăm înapoi. mea că ți tu la mine, mă, care noi suntem mai marcați tine? Deci când ați adus cubul și am văzut că eu nu știu să fac așa ceva. Mamă, proba cu cubul Rubic a fost cea mai proastă probă pentru mine, cel puțin cea mai urâtă. Eu, dacă îmi dădea cubul Rubic să fii în casă, să-mi fi dat cubul Rubic, îi ziceam direct când intra pe ușă. Te-am pupat, du-te înapoi, du-te înapoi cu tot cu el. Nu, așa i-ați fi zis. Că nu, e foarte greu, dacă nu știa Iulia să-l facă, nu știu dacă știa Iulia să-l facă, dar dacă nu știa niciunul dintre noi doi, ce, tu ai fi măcar încercat să-l fi făcut? Aș fi încercat, că am mai avut cuburi robice și am mai încercat și mi-a ieșit. Da, depinde. Hai să dăm drumul. A fost cea mai plictisitoare. Ce 2 săptămâni? Că mie doar de pe net mi-a ieșit, adică știi că există aplicații din alea în care dai direct părțile la cubul Rubic să-l face. Cum stai, scuze. Nu reușesc să-l fac, dar încerc. De ce nu știi să faci numai schema asta care a făcut-o el, gen? Păi asta Jos, stânga, jos, stânga, jos, stânga, gen, stai Asta încerc una să fac. jos, stânga, Da, una... dar de ce ăsta avea glugă? Te rog, lasă-mă, te rog frumos, lasă-mă, S-a te rog. enervat. Închis la domiciliu, asta e preferatul meu logo. Fain frumos. Ce mă enervează publicitatea. Ce au când îți dă două Bine, una ați după alta. revenit la episodul 7 din Închiși la domiciliu, sezonul 2. Iar dacă nu ai văzut celelalte episoade încă, am închis 2 străini într-o casă timp de 10 zile. Le-am văzut Iar pe dacă toate. rezistă până la final, le dau 10.000 de euro. Concurenții trebuie să supraviețuiască 10.000 fără de telefon, euro. fără internet, fără televizor și fără să știe Wow. dacă afară e zi sau noapte. Am Da ajuns chiar, de nu fac eu din asta până mă zbâr, bagă-mă și pe mine. Fac acedi cum a făcut în Basshouse. Ia-mă în Basshouse. Ia-mă, eu invers. Ia-mă închis la domiciliu. Bine, noi nu cred că ne-a luat, că cred că ți măcar 18 ani, dar na. Dar totuși, dacă mă ia respect pentru zbâr. Ți-ai dorit să te ia, să fim noi doi. Ba, mă, stăm toate 10 zile stau. Tu ai sta? Da, normal, 10.000 de euro sunt 10.000 de euro. Da, dar bine, acum am înțeles că, în ziua 8. cum să zic, am înțeles că aici e ceva, adică, bă, tu nu ieșind afară, nu-ți accidenezi creierul, nu am auzit și la Ghebaschi, nu, asta încep să nebunești, chiar poți zici că ar fi adevărat.
Nu e atât de ușor cum pare, dar o să încerca să stau sincer. Pentru Iulia și Gheboasă, zilele petrecute în casă par să fie din ce în ce mai grele. Vezi grele. Bolnav aici, mai vreau. Stau în camere separate și fiecare încearcă să-și găsească câte ceva de făcut, doar ca să treacă timpul mai repede. În episodul trecut, cei de concurență au reușit să-și dea seama cine a fost hoțul și au recuperat. Au fost cel mai fain cu Cedi. Cedi! Nu, chiar îmi doresc să merg odată cu Cedi. Să-l văd odată pe Cedi, că bă, e prea fain Cedi. Să-l văd odată așa, să mă întâlnesc cu el la Mioveni, acolo unde stă, nu, e departe de mine, dar na. Cedi, dacă vei vedea vreodată asta, vino aici la noi în Neamț, vino tu unde stai. Vino și în Constanța și în Neamț. Hai după noi aici. Noi te așteptăm. Hai Cedi, fă turul lumii. Toți banii pe care i-a furat. Este Bravo, ba, bravo, bate palme. Bă, să moară tata, bă! Iar pentru asta le-a mai băgat Bă, da, care-i mai înalt dintre Gheboasă sau Cedi? încă 1000 Par de euro amândoi la la fel premiul de final. Până în acest moment, Gheboasă și Iulia au ajuns la suma totală de 15.000 Pare Gheboasă o leacă mai înalt. euro. Pare. Astăzi vreau să mai câștige niște bani, așa că o să merg la Dar ei n-am cu o văzut probă asta să destul vină de probe dificilă. atât de... Nu știu, nu pare să fie, în afară de cubul Rubic, care nu știu dacă a câștigat-o. Da, get out, Salutare! Salut! Ce probă urâtă, probă, bă! Probă urâtă. Bă, să moară frații mei, ce probă! Mie nu mi-a plăcut proba asta niciodată. Deci când ați adus cubul și am văzut că eu nu știu să fac așa ceva. Mamă, proba cu cubul Rubic a fost cea mai proastă probă pentru mine, cel puțin cea mai urâtă probă, cea mai plictisitoare. Ce credeți că o se întâmplă la proba asta? Cu cubul Rubic, nu? Da. L-ați făcut vreodată? Nu. Ei, aveți ocazia să-l faceți acum. Fie, în prima oară amestecă-l tu. Bă, eu ne-aș dori să fac odată cubul Rubic, să învăț să-l fac. Mi se pare ceva care, bă, odată și odată în viață tot te-ar ajuta. Ce, nu te-ar ajuta să știi să faci cubul Rubic? Ba, da. Spune creierul la contribuție. Pe asta zic, te-ar ajuta. Nu legat loc, nu legat loc. Nu, fratele meu. Dar eu sunt tunisian. Astăzi. Astăzi sunt tunisian. Cubul Rubic îl fac bam bam. Și acum îl fac bine, da? Dar nu, acum trebuie să-l învârți bine. Doar să-l amestec, frate. Doar să-l amesteci, da. Și dacă țin minte rotațiile. Ce faci, Andrei? La fața Iuliei. Iar proba stă în felul următor. Dacă reușiți să rezolvați Bă, dar mai au câteva zile totuși. Normal că-s bucuros, ei par bucuroși, mi se acest pare. cub Rubic, veți câștiga 1000 de euro. Dar 1000 dacă de nu euro. reușiți Că să facem cub Rubic. Bine, aici în challenge, la ce premiu am mai avut, 1000 de euro mi se pare puțin, dar totuși 1000 de euro e 1000 de euro. Pe de 1000 de euro cred că ți-ai iPhone 17 Pro. Da. Da, ți-ai iPhone... Pare. Că faci bani. Sau un iPhone 16 tot să-ți iei. 5.000 de lei. 5000 de lei vine. Da, am mai văzut iPhone la 17 5000 de lei. Bă, 1000 de euro e 1000 de euro, adică nu oricine pune mâna așa pe 1000 de euro, așa, bate din palme 1000. Puteau să câștige 14.000 de euro dacă renunțau la cubul Rubic. Nu știu, da. Totuși 1000 de euro e 1000 de euro. să-l rezolvați, Bine, veți pierde 1000 de euro din premiul actual. Având în vedere că e o probă destul de grea, aveți timp până la finalul emisiunii. Aveți timp până când se termină challenge. Adică până la 10 zile. Dacă îl rezolvați, câștigați 1000 de euro. Dacă nu îl rezolvați, pierdeți 1000 de euro. 1000 deci de nu euro vreau să 1000. pierzi. Vai de capul meu, 1000 de euro. Bine, ei pierd 1000 de euro din premiu. Nu pierd 1000 de euro ca așa. O să-l facem. Că e foarte... Trebuie să știi tactica, n-ai cum să-l faci dacă nu știi tactica, poți să-l... Da, ciudat. Dacă vreți să fac eu prima față, E foarte greu și așa, că după aia o strici, ba da. E greu pentru că am mai încercat de foarte multe ori să fac și dacă nu știi, n-ai văzut tutoriale pe YouTube de alea vechi din 2012,
N-ai nicio șansă. Deci nu voiam să o fac, nu mă N-ai interesa 1000 de șanse. euro, ziceam pierd 1000 de euro, dar nu mă interesează cu boss la Rubic. Deci am încercat să-mi dau seama, m-am uitat la zbâr cum făcea, n-am putut să prind. El făcea, uite, și întorce așa și eu îi vedeam mâneca de la sacou, atâta. Uite, face așa, face așa și eu încercam, stai că nu văd. Păi cum, că face așa, am înțeles, nu văd. Chiar e ușor de făcut. Da, pare ușor așa, Lume de normal sare că clubul, pare. Acum mă joc cu cubul, alelele. Prea ușor Alelele. dacă le fac prima față? Hai, bag o dedicație. Bag o dedicație. Nu mai bag nicio dedicație. Bagă tu o dedicație. Alelele, gheba să facem cu burbii. Prima față? Bine că avem 2 zile de Zice dacă se aude pe asta, pe filmare, sunetul o să mă uit dacă se aude, că tot se aude un sunet din asta ciudat pe filmare, e foarte ciudat, trebuie să rezolv. dăm bârtii la el. Am făcut prima față. I-a făcut prima față ea. Albă, nu? Mai, dă mai încolo că aici știm. Fac din prima, îl făceam pe loc. Da, dacă Pentru nu- că sunt mulți care au și l-au făcut imediat. Dacă nu știi să-l faci degeaba. 1000 de euro, 1000 euro ne-au luat, bă, să moară frații mei, bă, ne-a luat 1000 de euro. Nu mai contează, mă, ia câți bani vrei tu. Aoleu. Zbor, după ce că ești milionar, mai faci și grame. Dar nu-i zvâna e zbăr, e fina YouTuber. YouTube... Pe YouTube e mai milionar ca zbăr YouTube-ul. Păi, nu, dacă stai tu e logic și ei poate să seteze câte de să le vină asta. Păi eu aș spune reclama, bă, sunele reclame care vine de, la fiecare videoclip deschis acolo, ai o reclamă, ai o reclamă. Psihic. Termină psihic. Și eu nici nu înțeleg ce mi-a arătat. Da, îți dai seama că fac pentru sponsorizare, dacă sponsorizezi reclamă la Nivea sau la Hell sau la cazinouri sau la o băutură nouă, un suc sau la chipsuri, sunt reclame din astea. Faci bani, o grămadă de bani, adică e dacă n-ar mai avea sponsorizări, ăia nu știu dacă ar mai fi atât de miliardari. Tot ar fi, dar nu ar mai fi. Uite, dacă n-ar avea sponsorizări, nu s-ar câștiga atât de mult bine din YouTube. Și dacă n-ar avea, dacă YouTube-ul n-ar mai fi plătit, mulți oameni s-au lăsat de YouTube, n-ar mai face. Mai mult ca sigur. Pentru că unii trăiesc din asta, dacă tu uiți, hai e Pink, Boss, să pune muzice pe YouTube astea. Mulți trăiesc din YouTube. Dacă YouTube-ul nu le-ar mai plăti, ar pierde și ei bani, s-ar duce cu platforma, cu tot s-ar duce. Și ar pierde și Tactici pe care ți-am zis eu nu le cunosc. Pentru că n-am fost niciodată interesat să fac cu Rubic. Păi și ce am câștigat e de maz, practic. Da, dacă vrei poți să-l faci tu. revenit. Mi s-a scos. Știu și eu. Mi s-au Adică scos dacă eu astea sunt de la mâna ca tine, microfon. fac și la fel, același lucruri, mă joc cu el. Nu mă așteptam să dea acum. Uite, da, să văd, mai e filmare. Ne pare rău, dar mi s-a scos foarte astea greu. de la microfon. A, da, mai. Mă, nu e Perfect. greu, e Ne vorba auzim, de- ne auzim, un doi, un doi. Trebuie să știi tactica, atât. Și el mi-a arătat acum, dar n-ai cum să înțelegi, pentru că a făcut-o prea repede înainte. Am A încercat să-mi dau făcut-o seama. repede, doar ca să nu avem șansa să vedem. Hai că strici la fața Andrei asta. Zbârnoaia, dacă vine începe Ce față a ploaia. făcut? Bă, dar ce mă enervează la ea. Păi ce, nu-i place să asculte muzică? Nu-i place să asculte muzică? Hai serios acum. Ce are cu muzica? E emo. E, da, așa pare. Nu că am eu ceva cu ea, dar tot ne pare rău, Iule, dacă zic, dar bă, dar ce are omul scântant, este enervat, dar măcar zi, taci, băi, o leac din gură, dacă chiar le enerva. Deci a cântat aceeași chestie în continuu, mai schimba cuvintele, dar aceeași linie melodică. Doamne, deci nu mai puteam, deci stăteam, nu știam ce să facă, dacă îi spuneam că ies până afară, venea după mine. Alelele, astăzi mă comport tractor, mamă să termină casa, zici că sunt neam de la NASA, alelele, alelele. Și ăsta făcea ca nebunul, îți dă un corof. Ăsta chiar făcea ca nebunul. Ai serios acum, da? E bucuros, dar dă încolo aia pe cap, te învârțeai în continuu. Neam, astăzi sunt tunisiană. Dar trebuia să înceapă și ea, să se ridica o leacă, făcea un dans. E că ne dăm mult timp, gen, până terminăm. Păi și ce faci cu el dacă tu nu știi să-l faci?
Le-a adus bere mult în sezonul 2. În sezonul 1 a fost foarte rău. Nu le-a dat nimica, nu a fost nici bere, nu atâtea chestii. Da, e cu Iulia. Nu a fost cu Iulia. Cedi a fost cu aia, cum se numește, fosta iubita lui Norris. Lu a fost cu Lu. Cedi și Lu a fost în sezonul 1. Lu a fost cea mai praf. Ei, dacă era cu Iulia, cred că mai stătea. Tot dacă ei s-au certat în Basauz, dar cum a zis și Cedi, mai bine o aducea pe Iulia decât să stea cu Lu. Tot dacă ei nu prea se suportă. Dar era fain să fie adus pe Iulia și Cedi, era fain să fi văzut. Că Cedi chiar era fain, Iulia era concurent nou, era fain să mai fi dat o șansă Cedi. Acum să învârt astea pe aici? Crezi că pierzi și fața aia albă, Păi nu? pierd fața albă, pentru că nu știu să-l fac. Să-i venim cu o contraofertă lui Andrei? Adică... Să zicem așa, fii atent. Băi, Mai Andrei. dăm 1000 de euro de premiu, nu 500 de euro de premiu, dacă ne faci 3 fețe pe el. Câte fețe are? 9 fețe? Poți să ai, deci poți să ai toate fețele și numai asta din mijloc să fie diferit. Tot dacă nu știi tactica, n-ai cum să-l faci. N-ai cum, pentru că tu în momentul în care te pui să faci cealaltă față, se distrug restul. Poate să-mi facă 500 de fețe dacă vrea să mi le facă. Dacă nu mi le face pe toate, mi le face degeaba. Alții mă crezi că îl face cu ochii închiși? Da, mă, știu, pentru că n-ai văzut că și el ți-l învârtea imediat, dar adu-mi zbâr ceva la care te pricep tu și pune-mă pe mine să-l fac, că așa funcționează. N-ai cum, deci Să moră frații mei de nu-i dau lui zbur eu după aia. Da, serios acum, dacă te pun eu să fac ceva care mă pricep eu, nu-i normal că tu nu o să știi? Adică totuși aici au gândit și prost băr. Bine, le-a dat o șansă, dar asta ce era frumos din partea lui, să nu le dea să piardă și bani. Că totuși e ca și cum te pun să zbori. Dacă reușești să dau 1000 de euro, dar dacă nu reușești să-ți iau bani. Bă, poate reușesc, dar dacă nu știu... Unde au făcut mișto? Că n-am auzit deloc, ia să vedem. Ai auzit vreodată să facă mișto de ea? Ia să O vedem. una să facă, fii atent. Să-i dau să facă parcurs. Să vedem dacă faci parcurs mai bine ca mine. Ce matematică, eu nu m-am uitat la episod. Să-i dau să facă Bugs Bunny aia cu bicicleta. O știi pe aia? Bugs Bunny? E cum Bugs Bunny, să spunem, sau Bundy Junkie. Cum ar veni? Știi cum spun? Nu știi, nu? Nu am nicio idee. Țăi de capul meu. Bă, Andrei, frate, fii atent. E schema aia Bundy Jumpy, așa, sari cu fața și apoi cu spatele. Am înțeles, dar dacă n-am văzut niciodată... Da, bă, dar omul din asta trăiește, mobil, focal, vetrical, videoclipul pe YouTube, de unde crezi că face banii? Adică, serios, acum, crezi că ăsta-i vin banii așa? Na. Ăsta, bă, ți-a zis că e nebun, când te uiți alea, că la el nu-ți fără supărare. Mai un pic ieșim din casă, vă salută doar gheboasă. Nu mai mă interesează banii, îți dau cu pumnul ca lui Zani. Băi, același lucru l-a cântat în continuu. Și nu s-a plăcut asta că practic scânta? Bă, dar ia reclamă. Chiar să scrieți în comentarii câte reclame au apărut la episodul ăsta. Eu cred că au fost 20 ca lumea. Să redăm sunetul. Ia le. Să mi-l dai. Deci, ca să-l duci de aici până aici, de acolo și faci așa. Ai niște cuvinte să-mi zici ce părere ai până acum? Se pare că mai fac Bă, da, aici, nu înțeleg de ce s-o luat, că ei... Și ca să-l duci, îl duci pe ăsta aici și gata, l-ai făcut, Vezi că uite cu bravo. albastru ai ajuns bine. N-am ajuns bine, că... Așa era deja? Da, n-am ajuns, eu nu am făcut nimic, l-am învârtit așa de 3 ori. Bă, deci ce-am pierdut ieri câștigăm azi. Ce-am câștigat ieri pierdem azi.
Bă, sincer, Andrei, vă spun sincer, frate, pe mine nu mai interesează, Da. nu mă interesează că se termină zilele acum, Alin. Eu sunt sincer să fiu cu tine pentru proba asta, dezinteresat total, frate, adică nu... Știu clar că n-am nicio șansă să-l fac, că oricât m-aș încerca, oricât aș face real, știu că n-am nicio șansă să-l fac. A fost o probă foarte grea pentru mine asta cu cubul Rubic, eu nu m-am descurcat la el deloc. Și nici Iulia nu s-a descurcat deloc la cubul Rubic. Că nu îi găseam o variantă, oricât încercam să-i dau, ieșeam din ce în ce mai rău. Adică eu încercam să fac o față, când încercam să fac o față, nu mai ieșea deloc. Era ca la aia cu puzzle-ul de ieri. El a văzut, Îți dă mai în am facă. înțeles, mă, el a văzut unde avem... prea mult la o parte. Tu o bere, chiar te rog, te rog. Ăsta... Bă, dar eu plec cu berea la un moment dat, ce zice? Ce zice? Eu plec cu berea. Berea. Cred că am băut 50 Chiar de te beri rog într-o frumos, concursul. mai e puțin și îți dă 100. casă, fă-i plăcerea lui Gheboasă. Deci mi-e și frică că dacă îi dau lui să facă asta în 5 minute nebunește, o ia razna și iar zice că iese din casă. El la orice zice că iese din casă, băi, zborule, de ieși în Da, aici a avut dreptate Iulia. La orice zicea omul că iesea din casa aproape. Mai înainte am mai văzut o parte că ia masa către teste, am văzut pe TikTok o parte și pleacă din casă. Adică la orice, bă, gata, ar renunța omul. Dar nu mai pot. Tot poate zice el doar așa, dar nu știu, pare că a ieșit din casă. De-abia mă chinui să nu mai... să fac abstracție de el, că mă terorizează psihic. Acum vine și zice, foarte bine, m-ai învățat cu berea și mai bine. Și îmi zice, nu, de-abia aștept să ies din casă, tu stai să-mi mergi berile, frate, nu mai pot, nu mai pot. Bă, trebuie să fii prost, idiot, handicapat și incapacitat psihic să poți să reziști de aici, să nu scoți niciun fel de reacție, n-ai cum. N-are nicio, efectiv, el n-are nicio treabă. Lasă că face proasta de Iulia și cubul și problemele și tot. Mama, m-a nenorocit puzzle-ul ăla pe care l-a făcut Iulia, nu mai pot. Bă, oricum orice ar fi și dacă pierdem azi 1000, sub 10.000 n-am cum să... Dar Bă, vreau să Instagram, nu iartă-mă pierdem că am ceva părți la- importante, că am stat și Adică noi, un om încercăm să dăm normal, mai schimb. Un om pe care îl observi zilnic în viața ta de zi cu zi sau cel puțin în a mea ar zice, da bă, stai liniștit că te înțeleg. Eu, spre exemplu, am făcut așa de multe ori, că și el a mai țipat de câteva ori la mine și n-am spus nimic. Am zis, stai, ok, te înțeleg. Nu știu, nu prea am văzut. Poate uneori au mai fost țăpat, dar nu așa, wow. El nu a putut să înțeleagă și s-a ajuns în niște puncte pe care nu vreau să mi le amintesc. Nu neapărat că nu accept, ci că am acceptat prea multe zilele astea. Am ajuns la saturație. Eu respect femeile pentru că am o femeie acasă care n-am cum să nu... Pentru iubirea pe care o am față de iubita mea și respectul pe care l-am față de iubita mea, așa o să tratez și alte fete, pentru că femeile trebuie să tratate cu respect și cu iubire. Am săturat să plâng ca bolnav aici, nu mai vreau. Ceva... Nu fac nimic. Aici e nașpa. Să dăm o leacă mai încolo. Dar nu înțeleg, Deci, adică aici 10 să mi se pare că o leacă s-o victimizat. Pentru, bă, prea mult o plâns. Pentru Gheboasă, 3 milioane. 3 milioane. Pentru Iulia, Oh, 5. Ei, 5. Nu, ai văzut că e 10? Ai și de 5. Și acum am 500 ei. Și acum beau în cinstea ei, să nu o dau hrană la lei. Ce mai enervat. Vreau să moară, frații mei, dau și mă sfat, fă și tu așa. Și mă termină Bine, omul era în filmul lui deja, adică n-avea nicio treabă omul. Ba, cânta mai înainte, ba, adică... Bine, eu le-au luat cam prea în serios. Ce-o fi așa amuzant? Ce-o fi așa amuzant să stai, că mă apucă dracii? Să stai să vezi, mamă, ce plânge proasta. Să îi mai dăm vreo 5 probe de-astea, vreo 500. 500 îi mai dăm probe de-astea, să o vedem cum plânge, cum se stresează, că e foarte amuzant. Mor, mă cac pe mine, am făcut în Pampers. Să moară mama mea, să moară, să pice acum. De la el n-am nicio pretenție, că m-am priceput ce poate și ce nu poate să priceapă el. Da, de la producție am o pretenție. Păi el lasă, el stă și cântă acum. Ce pretenție să am? Dar ce vrea să facă producția? Să vină acum să-l pună la pământ să lege de perete? Ce vrei să-i facă la om? Totuși omul în libertate. Nu, aici n-am înțeles. Bă, ce vrea să-i facă la om? Bă, omul e și el în libertatea lui, în filmele lui aici. Ce vrea să-i facă?
să trebuia să dea o palmă, să vină producția să-i zică, uie, nu mai cânta în casă, n-ai voie, în regulament 1700, n-ai voie să cânti. Ce voia să facă producția? Dacă era după Iulian, că dacă era la producătorul că vineau, îl băteau. Dar cred că așa voia Iulia, să lege de un perete, să-i mai dea și vreo 2 palme, să-l trezeacă, să zică, nu cânt. Păi omul făcea ce vrea, dar era casa lui. E casa lui, nu i-a zis nimeni să nu cânte sau așa. El avea o probă aici. Trebuia să reziste, doar nu-l putea zice să stea într-un loc. Că nu era frumos nici din partea lor și Iulia, nu știu, aici nu a gândit-o bine, nu știu ce ar fi vrut ea să fie făcut. Prințesa, îmi lasă-l să s-a obișnuit să fac eu totul, lasă că face proasta totul, face proasta totul și am zis că răbdarea este punctul meu forte și este și cred că s-a văzut asta în fiecare zi se vede cât de tare este răbdarea punctul meu forte. Am zis că e punctul, nu semnul exclamării, mâncava-și gura voastră, ce tot vreți de la mine. Mă jur că am impresia că sunt singură aici, el e din producție, este infiltrat să mă terorizeze pe mine. Ar fi fain la final să zică Ghebe a fost cel din producție, tu ai fost singura, toți banii vin la tine. Gata, era fain. Să fie altcum. Ce, tu nu ai fi vrut să zică Ghebe din producție, cam atât a fost și asta, tu ai primit toți banii, au trecut de 10 zile. Era fain ideea, să fii numai o persoană. Sau cum a fost aia, bine, era deja prea ciudat să mai bage cu una dacă tot o bată pe aia. Ba, n-are cum, mă jur că n-are cum să fie altcumva, deci nu are cum. Deci nu mai fac așa ceva în viața mea și să mă jur că oricât de dragi îmi sunt toți din producție până acum, bă, toți. Deci când ies de aici, la toți vă dau bloc, Aoleu, ce urât a zis la toți vă dau bloc. Mi se pare urât din partea ei. La toți, pentru chestia asta, deci să-mi Dar bat. ce voia să fac, bă? Aici îmi vine să mă iau de ea. Păi, dar ce voia să fac producția? Înțeleg, poate nu voia să dea proba asta, dar ce voia să-l lege, doar ce voia să-ți facă? Să-l ia în altă cameră, să-l scoată afară? Bă, ați fost încheiat la domiciliu, asta eu, nu cu altul, nu că ce voia să fac? Să stea numai cu voi în cameră? Nu știu ce să zic, nu știu ce pot să vorbesc cu ei, că nu văd că înțelege ea, nu se gândește, bă, dar ce vrea să facă ăstea? Nu știu, tu la ce crezi că se referă ea că zic că producția se intervină? Ce, că cântă? Sau că ia o țăpa la el? Aici înțeleg, au făcut Ghebaschi ceartă, dar na, totuși. Eu cred că îi teme ca să o ajute sau... Da, poate să încheie cearta, asta s-ar fi referit. Dar, bă, nu altceva ce voia să fac, că probele trebuia să dea probe. Trebuia să-i lase așa, să nici se desparte, n-avea cum. No. Picioarele, de mai bine nu mi-l aduceați pe unul să mă bată în fiecare zi. Stăteam să mă bată în fiecare zi, stăteam să... Nu mai, gata. Hai să vă veniți cu mine la Jamila. Mama, asta e picante rău, nu știu. Păi, dar asta e pentru hemoroizi, nu știe că îi mai lume în caz care are hemoroizi, care are probleme cu stomacul. Bine, nu mai am, dar am avut-o trecut și atunci nu mai pot să iau. Gheba s-a avut hemoroizi și corpul plin de steroizi. Mă să moară toate vasele de murdare. Pentru spala asta vase, mă, să moară toată dacă spală. Da, dar și aici încă o chestie care Ghebaschi avea dreptate. Păi tot, să speli numai el vasele, pe ce e asta? Să mă dracu, mă, deci deja mai enervi că văd. Mor, tata, nu mă mai enervi cum gălatele astea, să mor, tata, reflexul să Stai că vine, stai să se duce. nu mai spune nimic, că fapă cu pâine, nu mai Îi dă o palmă, nu-i mai dă palmă, s-a răzgândit. Acum s-a supărat, nu-i mai dă. Să moară, tata, nu mă joc cu voi. Hai, nu mai fac nicio mâncare. Las că mănânc pateu cu pâine și nu mai murdăresc nimic. Am văzut că foarte mulți mi-au cerut episoadele cu concurenții ce au pierdut. Așa că le-am postat pe toate. Da, aici. Hai să mai încolo. Ne ferească de nu este videoclip de jumătate de oră. De jumătate de oră. Na. Te dăm mai încolo. Noi încercăm să ne uităm la astea mai importante, dar n-am. Ce dracu de cup?
tule, dacă mai vă vreodată vreo femeie de asta îngălată care nu are Aoleu. caracter de asta, de nici nu strânge după ea, să moară frații mei, mai și țip la mine. Ți-am permis în mea prea multe, ți-am permis. Ai văzut că am respect, ai văzut că lasă la mine, că am bun simț și ce mea. Ai văzut că am bun simț și gata. Au fost niște momente în care eu am acceptat prea multe lucruri de la ea și astăzi a fost un moment în care n-am mai putut să mai accept nimic de la ea. Am realizat că nu am cum deloc, sub nicio formă, să mă înțeleg cu el. Și el a fost un moment în care am vrut să-mi expun punctul de vedere, mi l-am expus și am țipat și eu la ea și i-am zis ce voiam să zic, că e falsă, că e îngălată, că joacă un rol, că ea a încercat cumva să facă un fel de conte, să țipă la mine și eu să pic prost în situația asta și eu deci să las capul jos când am lăsat o dată de 2, de 3, de 4, de 5 și am respectat toate deciziile pe care le-a luat. Lasă-o că e... Nu știu, dar e exagerat aici, dar totuși. Bine, aici a făcut și el aluzie, dar totuși. Trebuia să se potolească amândoi, că aici vine la amândoi. Respectul, dar că lasă de la el, lasă că e băiatul e cu minte. Păi sunt cu minte în mea, că așa sunt eu. Că sunt cu minte ca om, dar vezi când ești cu minte ești luat de prost. Când ești bun, ești luat de prost, asta este șmecheria. Eu nu permit la nimeni să țipe la mine. Ai văzut? Ți-am respectat toate chestiile care le-ai avut de spus. Aici. Băi, nu mai bea. Ca să pot să, și că mi-ai spus, bă, nu mai bea, ca să pot să funcționăm în echipă. Nu pentru că ați deranjat-o, ci pentru că nu se simțea ea confortabil și că aș fi devenit incoerent și aburii alcoolului asta fac să te dezinhibă, devii cumva, să zic, incoerent. Pentru tine am făcut-o, chiar dacă eu mă plictiseam aici, poate voiam să beau, deci să nu beau, că mă plictisesc ca prostul, nu? Și poate mă simțeam mă relaxam mai mult, da, te-am respectat. Mi-ai spus încă un lucru care nu mai știu exact. Am vorbit cu tine un lucru prima seară care l-a deranjat cel mai tare, cel puțin, da. Ți-am făcut un compliment frumos în care ți-am zis despre caracterul tău și am vorbit frumos despre tine ca om. Și bineînțeles că ulterior a trebuit să-mi dau seama de fapt cine ești tu, că tu de fapt așa ești și de fapt ți-o arzi aiurea și joci un rol. Și nu mă gândeam că joci un rol, că eu de-aia nu jucat niciun rol. Eu am fost eu cum sunt eu. Dar tu ori să joci un rol și acum la final să dai rama pe față că tu joci un rol, știi? Adică eu când te-am întrebat dacă povestești la Iurea la testimonial de mine, trebuia să zici, bă, povestesc sau nu povestesc. Eu n-am povestit niciodată urât de tine la testimonial, să știi. Ți-am trimis frăție, apreciere și respect. Dacă tu ai caracterul să poți să țipi la mine, este prost. Eu n-am țipat la tine niciodată și poate mai deranjat de mai multe ori. Și eu n-am spus nimic despre caracterul tău. De aici apare să aibă dreptate Ghebe la partea asta. Că totuși Iulia, wow, au vorbit foarte urât de astea, nu mai știu cum le cheamă. Despre Ghebe, adică, bă, pot să zic că a fost urât ambii. Exagerat amândoi, nu pot zic, dar na. Hai să dăm mai încolo să vedem ce se întâmplă. Seara în care vedeam că ea are impresia că ea îmi dădea mie impresia cumva, îmi dădea niște impresii greșite și atunci eu deja aveam multe... Bă, dar publicul asta au vrut să vadă. Stând Fix în casă. asta au vrut să vadă publicul. Și conjunctura, aveam prea multe chestii în cap despre ea, despre cum e ea ca om, despre cum mă tratează pe mine, despre ce mi-arată și ceea ce face. Era diferit cu ceea ce mi-arăta că gândește despre mine. Uneori în faptele ei nu arătau că ceea ce crede despre mine este așa cum spune ea. Și atunci, frate, n-am mai putut să rezist. Am țipat și eu la ea și că ăla a fost momentul de declic între noi. Băi, un caracter, bă, urât rău. Deci când îți dai rama pe față, tu, place ce goasă ești, mă, să moară tata, tu nu ești goasă rău. Bă, când îți dai rama pe față, românca, băi, mai rău ca orice țigan să moară tata al meu. Bine că e finalul și mai pot să mai stau. Că dacă eram la început, nu era bine deloc. Dar vezi? Tu ce caracter ai? Chestia care s-a întâmplat astăzi n-a fost voluntară, n-a vrut nimeni să ajungă așa și nimeni n-a anticipat genul ăsta de reacție din partea lui. După ce, victimizarea, după ce eu am pățit o chestie foarte urâtă, foarte urâtă, după ce eu am pățit o chestie cea mai urâtă, m-am speriat cel mai rău din viața mea, am avut un atac de panică, de dracu să mai nu știu ce am avut, că abar nu știu ce am avut, că nu mi-amintesc nimic. După atacul ăla de panică, tot tu ai ținut să plângi tu victimizarea, ca să ieși bine pe cameră, că tu ești cum ar veni și trebuie să iasă bine. Plângem, să ne vadă acasă lumile că plângem, că ieșim în față. Vai, de aici o râd din partea lui deja o dată pe altele, numai că o discuție normală. Sincer, acum Ghebe pare la rău. Am avut de tine la început, aia este, că asta ești. Ce te-am văzut la bază, o să asta ești. Nu ești altcineva. Eu pentru tine am făcut niște eforturi. Dar bă, că tu nu poți să faci eforturi, să înțelegi. Tu nu poți să faci eforturi. Asta înseamnă că n-ai caracter să moară tatăl meu dacă ai caracter. Dacă nu poți să faci un efort, e logic că n-ai caracter. Te-am respectat prea mult să... Mai înainte că deja trebuie să Nu ți-am spus... vedem ce se întâmplă în continuare, sunt curios.
și ne băgam mâna pe ele odată. Le-am spălat tot eu. Și ai văzut că nu mai cer să mă ajut să faci de mâncare, că știu și eu știam eu să-mi fac de mâncare la fel de bine. Stai liniștit. Dar nu mai vreau ca să nu mai ai tu gesturi în fața mea. Că n-ai cum să ai tu gesturi când tu țipi. Că n-ai de ce să țipi tu la mine, că nu ne tragi de șirete, că eu am 25 de ani și eu am trecut pe niște lucruri. Eu am stat pe la Pârnaia, am stat pe Beci, am stat pe am stat pe am stat pe munte, am stat pe ca să vii tu să-mi spui mie, bă, și câte sacrificii am făcut eu pentru cariera mea și câte am făcut eu ca să ajung eu unde sunt aici și să fiu necunoscut pe net? Ca să vii tu un copil de 19, până ai mai aveai 19 ani, să vii să spui tu mie, mea. Păi ești o falsă, mă, să moară frate meu, dar ești o falsă. Că m-a jurat pe frate meu, care nu mă jur pe frate meu. M-a luat și nervi, nu mai vreau să mănânc, bă. Stai să vezi ce-ți fac astea 2 zile, dacă nu o să ieși din casă. O să vezi că ieși din casă și o să-ți pare rău că ai ieșit din casă din cauza că ai țipat la mine și din cauza că pentru bani. Aici o să fie mă piși pe ei de bani, 10.000, 9.000 cât trebuia să fac. Și aici cred că o să iasă mai mult ca sigur, aici. Mă piși pe ei, ești nebun la cap, îi mai fac. Dacă îi mai dau un tun, îi fac de 10 ori îi fac. Cum ți-am spus și mai devreme că ți-am povestit despre bani ceva care nu vorbesc despre bani, sume, că n-are ce sens să vorbesc, că eu am venit de la ghetouri și am venit de la ghetouri, n-are sens să vorbesc despre sume, că eu am fost amărât și toată lumea știe că eu am fost amărât, că eu am lucrat la Pepeni în piață. Toată lumea știe că eu am vândut flori în piață, toată lumea știe câte munci am trecut și cât a trecut să fiu aici. De ca să vină o copilă de 19 ani, 2, până mai era avea 19 ani, să spui tu mie să ții la mine, păi ce spui la mine? Urât aici, deja odată pe altele. La început eu zis frumos, eu zis așa. Acum o ieșit cei mai rău din el. Ai tragi de șiret? Te-am respectat, frate, eu n-am țipat la tine. Poate și când m-ai deranjat, eu n-am țipat la tine, frate. Na, hai dă mai înainte aici că... Trebuie să... Vreau să auzi părea Iulie, că Iulia nu prea mai vorbește. O rămas mută. O rămas mută, cred că nu mai vorbește în viața ei. Ia-ți vedem. O, bun, sunt cu minte, tati, nu fac nicio glumă, îmi mențin distanța frumos, vreau să-i arăt cu respect, nu vreau să arăt că sunt un băiat bun, să arăt că sunt Bă, un... dar nu mai ghebe, Asta, cred mă, că să de arăt vreo sunt 20 un- minute nu mai ghebe, 3 vorbește. zile. Ghebe. Că mă ascultă cineva acum, vă rog să veniți până aici. Vă rog Aoleu. frumos. Și eu nu Zici sunt că e cedi, la să mă pușcărie arăt deja. dacă sunt cedi. Nu sunt cedi să te iei cu mine, să te iei cu mine în asta. Să mă faci pe mine la vorbe sau să te iei cu mine în vorbe. Că nu sunt, frate, că sunt mai mare decât tine cu 5 ani. Și ar trebui să mențin respectul ăla, că e unul mai mare. La noi în cartier și cum să mențin respectul? Dacă eu am un băr care e mai mare, chiar dacă e mai prost ca mine, e mai prost de 10 ori ca mine. Ai mai mare. Trebuie să ții respectul. Tu nu să ții respectul de unul care e mai mare. Între noi doi este o diferență de vârstă de 5 ani și atunci când e unul mai mare trebuie să-l respecti. Pentru că ea mai Da. respect, eu n-am țipat la ea odată. Băi, are dreptate Ghebe aici, a zice-te mereu să ai respect pentru oameni mai mari. Nu contează, bine, acum na, când e mai mare cu un an, aici nu se pune chiar. Dar dacă e mai mare zis, cu un 2 ani, cu un 3 ani, cu un 4 ani, deja la 3 ani mi se pare, trebuie să ai respect. Nu contează, bă, dar omul a trecut poate prin viață, omul a trecut. Și vii tu un nu, dar eu nu dau acum exemplu ei doi. Eu zic așa, în general, cum mi se mai întâmplat mie, vine un copil de ăsta de 11 ani de-abia împlinit să comenteze. Bă, taci de recu din gură dacă ai 11 ani și nici de-abia cred că ai băut lapte de-a mama, altceva, nu știu ce făceai. Ai o părere să ne zici? Să ne mai zici ceva, că cazul ăsta deja o luat pe alte părți. Nu mai am nimic de spus. El a rămas traumatizat ca Iulia. Hai să dăm drumul. Țipa la ea nici Să măcar când terminăm odată aveam cu motive, episodul. pentru că nu mi-am permis că e fată, dar când ea țipă la mine și eu mă uit și Bă, lumea gheboasă cu Iulia, că să vadă lumea show, să nu vadă lumea liniște și pace și cu mințenie, să vadă lumea show. Te rog, vină încoace, te rog să vină cineva încoace, mă rog. Băi, frate, mă vezi, te rog eu frumos, vină încoace. Te rog. Nu mă lăsa singur aici. Mi-e frică să ies de... Adică parcă mi-e milă, nu mai am asta, mi-e milă acum de ea, nu mai mă sunt supărat de ea. Te rog, vină încoace. Ăsta e momentul în care Iulia a renunțat și din păcate sezonul 2 din Închiși la Aoleu. domiciliu s-a încheiat fără niciun câștigător. Producția a Bă, dar ce urât l-a încheiat, ce urât l-a încheiat. O zi dintr-odată, aici e momentul. Bă, măcar dacă mai lăsa o leacă, venea în casă, versa să zică, vorbea și ghebe, măcar dacă mai ținea o leacă. revenit să discute cu ea și acolo ne-a confirmat că nu mai poate să continue challenge-ul alături de gheboasă. Deși eu îmi doream să duc emisiunea până la sfârșit și să câștige premiul cel mare, nu îi putem obliga să rămână în casă, având în vedere situația actuală, Wow, dar shit. am hotărât să le fac un mic cadou. Din punct de vedere contractual, ei au pierdut și nu
Nu au dreptul la niciun ban din premiul cel mare, iar în orice altă emisiune, show sau ce vreți voi, aici s-ar fi terminat tot. Eu m-am gândit că ar fi frumos să plece acasă cu ceva. Așa că i-am Ia să lăsat să vedem. păstreze toți banii pe care i-au câștigat în cele 8 zile petrecute în casă. Bă, cam frumos din partea lui, frumos. Mai departe N-am de ce aici, zice, cred că o urmează să să închem vedeți și noi punctul imediat fiecăruia acum. de vedere în legătură cu finalul. Da, o să închem și noi acum. Mai două cuvinte să ne mai zici și tu. Să ne dai părerea. Eu părerea mea este una că s-o încheia foarte urât. O părere negativă că s-a încheiat vorba ta foarte urât, asta nu mi-a plăcut. Da, Și nici să nu mie. uitați de like-uri la plană, de subscribe, abonați-vă și la mine. Da, o abonare la tot, o să lăsăm canalul în descriere. Ne vedem la următorul episod. Dacă o să mai fie cu închis la domiciliu, nu cred că o să mai postez prea curând următorul, dar asta e și ultimul episod. Avem la primul și la... Ce? Dacă se strâng 30 de like-uri la videoclipul ăsta, să filmăm reacționăm la piesa lui la domiciliu. Da, dar se strâng măcar 15 like-uri, eu mă bucur. Hai, noi vă lăsăm, eu am fost Dani, el a fost Andrei? și ne revedem la următorul episod. Pa, pa!